Trei pruni frățâni ce stau să moară, își tremur creasta lor bolnavă. Un vânt le-a ninat de vârfuri, un pumn de fire de otavă. Cucuta crește prin o gradă și polomida îi leagă snopii. Ce s-a ales de casa asta, vecine Neculai al popii? De pe pereții îngălbeniți se deslipește în pături varul și pragului îmbătrânit începe să putrezi stejarul. Iar dacă razele de soare printre șindrile fac ușcale, văd sporul pânzei de păianjen și înfiorate mor de jale. Cum dorm de acum de mult pierdute sub vreascurile stinse a vetrii, poveștile înșirate seara de atâtea cuscre și cumetri. Cum tremură cenușa aspră, ce înfiorați împar cărbunii de vraja care o mai păstrară din câte povesteau străbunii. Înfipt în meșter grindă, iată-l, răvașul turmelor de oi și reagului de crestături se uită atât de trist la noi. Mă duce mintea în alte vremi cu slova-i binecuvântată, în pragul zilelor de mult, parcă te văd pe tine, tată, și parcă aud pocnet de bici și glas tăruitor de slugă. Răsare mama în colțușurii, așează încet merindea-n glugă, înduioșată mă sărută pe părul meu bălan, pe gură. Zi tatăl nostru seara dragă și să te porți la învățătură. Și uite-mi trec pe dinainte în rânduri, rânduri toate cele, orașul înnegrit de fumuri și toate plânsetele mele. Cum am făcut apoi cu minte cu vremea ce înainta și m-am trezit pe nesimțite că-mi zice satul dumneata. Și câte ori strigături în joc țineam cu glasul meu ison, de câte ori am spus povestea lui Alexandru Machidon. Și ca un cântec cum s-a stins frumoasa mea copilărie și dragostea de două veri cu fata popirii mie. Cu valul vremilor ce curg, atâtea cântece s-au dus. Și valul vremilor ce curg, atâtea cântece a răpus. Eu vă sărut, păreți străbuni, pe varul alb scobit de ploaie. De ce-ți ștergi ochii cu cămașa? Ori plângi? Vecine Niculae.